Da, cine e? Cine e? Cine e? M-a sunat cu număr privat. Cine e? Bună ziua, sunt de pe fix, maestre. Mă Zi. numesc efectiv de pe fix. De pe Hai. fix sunt, maestre. Hai zi despre ce e vorba. Nu te rețin mult, maestre. Mă Hai. numesc Eftim Popa. Sunt de la Patriarhia Rahovei și Ferențariului. Așa? Pe lângă... Alo? Vezi că ești înregistrat live. Da, este în regulă, maestre. Nu e nicio problemă, poate fi publică această conversație. Mă numesc Eftimiu Popescu, Așa? de la Patriarhia Rahovei și sunt detașat Așa? lângă Biserica Mântuleasa, de pe lângă Patriarhia Română, secția de edituri teologice. Așa? Și momentan scriem o carte despre toate cultele și inclusiv despre maestri, pentru că noi, Biserica Ortodoxă, ne ocupăm doar de creștini ortodoxi, pe când mari maestri ca matale vă ocupați de toți credincioși și din toate cultele și toți enoriașii de pe această planetă. Și vroiam să obținem acceptul ca să scriem și despre dumneavoastră. Eu am fost însărcinat de către însuși Patriarhul să ascult toate live-urile dumneavoastră și să fac o cercetare, să scriem 2-3 pagini acolo în carte despre măreția. Păi și Patriarhul Daniel, de ce nu mi-a construit statuia până acum? Ai râs? Gata, nu ești... Dragii mei, m-a sunat cineva live care se dă drept de la Patriarhia Română. Ați văzut că, de exemplu, recunoaște meritul maestrului. Deci, dragii mei, ați auzit înregistrarea, nu știu dacă este adevărată. M-a sunat cu număr privat. Deci s-a înregistrat poate pe live. Deci, dragii mei, eu ies din acest live.